Continuă maratonul ecologizării în Geoparc Platoul Mehedinți. În comuna Izvorul Bârzii, toate peturile și deșeurile de pe marginea drumului au fost adunate. Conștientizând cât de important este să trăim într-un mediu curat, la această acțiune s-au alăturat inclusiv localnicii comunei. Inițiatorii proiectului Maratonul Ecologizării au fost rangerii de la Geoparc Platoul Mehedinți. Geoparc Platoul Mehedinți este o arie naturală protejată cu un teritoriu în care remarcabila frumusețe a peisajelor și diversitatea biologică pot fi valorificate în condițiile păstrării tradițiilor, iar îmbunătățirea calității vieții comunităților să fie rezultatul unor activități economice ale locuitorilor desfășurate în armonie cu natura. Astăzi, într-o zi minunată, suntem în a 10-a zi de ecologizare a maratonului ecologizării inițiat de Geoparc Platoul Mehedinți pe nivelul ariei Geoparcului Platoul Mehedinți. Ne aflăm în comuna Izvorul Bârzii, o comună, la fel ca toate celelalte, binecuvântate de Dumnezeu cu peisaje și nu numai. Ne aflăm într-o zonă în apropierea mănăstirii Schitul Toponiță de Jos și totodată vrem să facem poate ceva pe cale voluntariat, să încercăm să înființăm un traseu ecumenic pe lanțul mănăstirilor titorite de Nicodim, să redăm acest lucru. Este cerință pentru turismul ecumenic în zonă și e păcat de zona care este mirifică și cu un impact semnificativ pentru turiști. Ca în toate celelalte comune, gunoaiele sunt la ele acasă, aruncate prin tot felul de locuri. Încercăm să ecologizăm. Prezentă la desfășurarea maratonului de ecologizare a fost și vicepreședintele Consiliului, Ramona Cupă, care de-a lungul timpului a arătat ce însemnătate au bogățiile naturii, cele cu care județul Mehedinți a fost înzestrat. Ramona Cupă s-a implicat activ, a adunat gunoaiele și resturile menajere din comuna Izvorul Bârzii, astfel încât peisajul să nu fie unul dezolant, ci unul curat și plăcut, impresionant, atât pentru turiști, cât și pentru noi mehedinți. Maratonul ecologizării continuă. Ne aflăm astăzi în comuna Izvorul Bârzii, o comună cu peisaje frumoase și potențial turistic. Mulțumim tuturor celor care au participat alături de noi la această acțiune de ecologizare. Mie îmi pasă de mediul înconjurător. Dacă și vouă vă pasă, haideți alături de noi! La maratonul ecologizării din această zonă au participat și localnici din comuna Izvorul Bârzii. Ne aflăm cu echipa Geoparc Mehedinți în zona Schitul Toponiței pentru ecologizarea zonei, după cum vedeți și dumneavoastră, este o zonă foarte frumoasă, dar, din păcate, e plină de gunoaie. Ca peste tot, cred că încercăm cât de cât să ecologizăm această zonă și să strângem cât mai puține cu voluntarii care îi avem în zonă. Cetățenii trebuie să dea dovadă de responsabilitate civică, să mențină curățenia, dar mai mult de atât, să aprecieze obiectivele cu care județul nostru a fost înzestrat.